Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru voi, etalarea bonus pentru luna februarie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Începem cu primele 3 mesaje de la acest minunat oracol, să vedem care sunt ele pentru voi. Primul mesaj. Condiționări. Un vărsător condiționat? Ciudat. Încredere. Și timp. Wow. Ok. Iubire romantică. Măi. Dragi vărsători, unii dintre voi sunteți îndrăgostiți până peste cap. Da. Sau cel puțin ați cunoscut acum recent pe cineva probabil, sau mă rog, nu contează când ați cunoscut această persoană, important e că sunteți într-o bulă, să zicem așa, de iubire. Această iubire este condiționată de ceva anume. Ori tu simți că te condiționează mult prea mult cât ți-ar plăcea de fapt. Dacă vorbim despre vărsători îndrăgostiți sau care iubesc, poate sunteți într-o relație și vă iubiți partenerul atât de mult încât nu vorbim de îndrăgosteală, ci de iubire, un alt fel de iubire, da? Ai o condiționare, să zicem așa, pe care o simți în legătură cu dacă ești îndrăgostit, ca și cum ți-a luat mințile într-un fel sau altul. Acum, poate exista varianta pentru unii dintre voi ca iubirea voastră să fie una condiționată de persoane din exterior, de unul dintre voi poate este căsătorit, de ce nu? Poate fi și asta, putem să vorbim aici de unii dintre voi care sunteți implicați într-un triunghi amoros, da? Ori voi sunteți cei care sunteți amantul, ori voi sunteți cei care sunteți căsătorit și aveți pe cineva în exterior. Timpul este cumva dușmanul vărsătorului în această perioadă, din câte se observă. Tu încerci să ai încredere că timpul le rezolvă pe toate, încerci să ai încredere că timpul este în favoarea ta, că acum este doar o perioadă, hai să o numim critică, între ghilimele, dacă vrei. Alții dintre voi aveți o credință foarte mare că pe viitor, timpul, da, pe viitor, veți putea fi cu persoana iubită. Foarte mixte mesajele. Acum, dacă sunteți într-o relație, voi știți ce mesaj vi se potrivește. Poate nu vi se potrivește niciunul, asta este, ce să facem. Nu putem să fim aici, să avem mesaje pentru toată lumea, nu din zodia vărsător. Acum, pentru alții dintre voi, pentru cei lipsiți de încredere, pentru că poate să existe și vărsători care sunt lipsiți de încredere, e momentul să ieși din povestea minții tale. Nu mai crezi nimic sau nu mai crezi în iubire pentru alții dintre voi. Nu credeți că vă veți mai putea îndrăgosti vreodată, da? Mesajele pentru voi
vin, să zicem așa, cu sfatul, dă-ți timp, pentru a putea avea din nou încredere în persoane, dă-ți timp pentru a putea rumega într-un fel sau altul, pentru că vărsătorul gândește foarte mult și foarte departe. Da? Vărsătorul trăiește în viitor, bine trăiește, nu trăiește în viitor. Îi vin idei din viitor. Vărsătorul nu e conștient nici el de unde vin ideile. Da? Deci aici trebuie să facem o diferență între zodiile de aer, că nu toate zodiile de aer sunt la fel, nu gândesc la fel. Dar vărsătorul este una dintre zodiile care, sau, mă rog, persoanele născute cu soarele în vărsător sunt persoane care gândesc foarte mult și le vin idei de nicăieri, nici ei nu înțeleg de unde le vin ideile, care de foarte multe ori pot să-i condiționeze să zică dacă ideea asta nebună care mi-a venit în cap se pupă cu o altă idee pe care am avut-o eu, se fixează ideea. Și aici este unde este drama vărsătorului, din punct de vedere mental. Da? Atenție cu acest aspect, pentru că sfatul, să zicem așa, este dă-ți timp să începi să crezi din nou, dă-ți timp să te poți deschide din nou, dă-ți timp să rumegi ideile pe care le ai și să le filtrezi cumva. Vezi care îți servesc și care nu-ți servesc, pentru că aici te poți găsi înțepenit într-o idee atât de fixă încât să zici nu mai vreau să văd, nu mai vreau să aud nimic despre iubire și nu e despre asta. Deci, mesaje pentru toți avem aici și sfaturi inclusiv, ca întotdeauna. Așadar, fiind o etalare bonus cu mesaje pentru ce a mai rămas din această lună februarie, ar putea să, în mare, pentru toată lumea, pentru toți vărsătorii, ar putea să ne vorbească despre o perioadă de constrângere sau o perioadă în care va trebui să te iei lucrurile așa cum sunt în legătură cu partenerul de viață sau cu această persoană de care ești îndrăgostit. Pur și simplu să crezi, pur și simplu să ai încredere că e doar o perioadă. Da? Vorbim despre timp, care timpul se scurge. Avem aici o clepsidră, încet lucrurile vor ajunge din nou să se așeze într-un fel sau altul, ok? Dacă te simți constrâns, dacă te simți presat, dacă te simți ca la pușcărie în relația ta, crede și nu mai cerceta, vine să zic. Foarte interesante mesajele voastre, dragii mei. Eu aș spune că există iubire aici. Indiferent că sunteți într-o relație și aveți probleme în relație, iubirea încă există. Cel puțin una dintre părți iubește. Hai să vedem mai departe. Foarte interesante mesajele. Mai. 5 de bâte. O bună comunicare permite fiecăruia să aibă un cuvânt de spus. Comunicare foarte importantă pentru toată lumea, nu doar pentru vărsători, mai ales pentru voi, dar pentru toată lumea, pentru că dacă nu știm să-i dăm voie și celuilalt să se exprime, pentru că Cinciul de bâte este o carte a contradicțiilor, este o carte a contrelor, eu trag în stânga, eu trag în dreapta, eu zic alb, tu zici negru sau, mă rog, aici ne certăm ca chiorii, da? Cinciul de bâte este cearta chiorilor, îi zic eu câteodată. Nu are sens, pentru că sunt mici prostii sau nimicuri care ne fac să ne învrăjbim fiecare dintre noi și să producem tensiune în relațiile noastre, indiferent că vorbim despre relații de prietenie, relații de iubire și așa mai departe. Aici vorbim despre, o bună comunicare este necesară pentru voi și trebuie să vă permiteți
și să le permiteți celorlalți să aibă, să-și dea cu părerea, să-și spună părerile, da? Fiecare dintre voi, dați-vă voie. Avem 7 de monede. 7 de monede este cartea așteptărilor, atenție mare, da? Cu așteptările. Mesajul este următorul: hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. Cu cât hrănim, da, prin comunicare, cu cât udăm acele semințe, 7 de monede știm că este cartea celui care a pus semințe în pământ și iese o plantă și cu timpul, pentru că avem timp aici, prezent, cu timpul acea plantă va da roade. Dar nu va da roade, pur și simplu. Tu fă proba acasă, puneți niște semințe într-un ghiveci și vezi dacă tu nu-i faci nimic la planta aia, la semințele alea, vezi dacă face ceva, dacă se întâmplă ceva, crește ceva de acolo. Nu. Dacă tu nu-i dai hrană, nu-i dai apă, nu-i dai lumină, nu-i dai căldură, în relație se întâmplă același lucru. În relații, da? Deci, poți să ai așteptări de la persoana în cauză câte vrei tu și invers, se poate citi viceversa, bineînțeles. Cineva să aibă așteptări de la tine, dar dacă nu hrănește această relație și aici tot timpul suntem pe contre, ne certăm ca chiorii, cum am zis, nu ne ascultăm unul pe celălalt, doar vorbim aici, doar vorbim și nu ne ascultăm, da? Pentru că comunicarea implică și ascultarea, nu doar vorbirea, și nu hrănim această relație, nu hrănim decât cu aceste nimicuri, prostii, certuri, ce așteptări putem să avem? Unde credem că, așa, logic, gândind, unde ajungem când relația nu se hrănește decât cu contre, da? Aici este foarte, sau nu neapărat contre, pot fi cinciul de bâte, poate fi și cartea celor, energia celor care se bagă din exterior, nu știu, prieteni care îți spun lucruri urâte despre partenera de viață sau partenerul de viață, gelozie din exterior, invidie și așa mai departe, părinții care nu sunt de acord, deci sunt multe lucruri, pot fi, să zicem, multe probleme din exterior pot fi în cinciul de bâte, nu neapărat să fie doar între voi doi. Acum, pentru fiecare mesajele sunt diferite, dar important este că trebuie să hrănim ceea ce avem ca să vedem cum crește în timp. Nu putem să avem așteptări pe degeaba. Și avem 9 de monede. 9 de monede vine cu următorul mesaj: ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. După ce ați făcut această muncă de hrănire, după ce ați făcut munca cu comunicarea și v-ați dat voie ca fiecare dintre voi să vă spuneți durerea, părerea și așa mai departe, să comunicați și să vă ascultați în același timp, să vorbiți și să vă ascultați cerințele, dorințele și așa mai departe, atunci puteți, într-un fel sau altul, să vă relaxați. Pentru că 9 de monede este cartea mândriei. Sunt mândru de rezultatele pe care le am în urma muncii mele. 9 de monede este cartea care vine după 8 de monede și 8 de monede cartea care vine după 7 de monede. Dacă în 7 de monede plantez, ud acea sămânță, începe să crească. 8-ul de monede, da, dintre aceste două cărți, 8-ul de monede ce face este că sunt atent la acea plantă, da? Sunt atent la detalii. I-a crescut o frunză sau s-a uscat, o curăț, o iau de acolo, nu stau să putrezească tot ceea ce am plantat. Așa și în relație. Am făcut o greșeală, sunt foarte atent să văd unde am făcut greșeala și mă
muncesc cu mine, pentru că 8 de monede e o carte a muncii, muncesc cu mine ca să nu mai fac încă o dată aceeași greșeală. Și atunci, după ce am făcut acest proces, ajung în 9 de monede și, uite, mă pun aici în hamac, sau cum se cheamă, cred că așa se zice în românește, și mă relaxez și eu că merit. Este cartea mândriei. Na. Așadar, vei putea lua o pauză, dar după ce se face aici un proces. Aș spune să ai grijă cu ce ai în capul tău în perioada asta. Pentru că nu mai este vorba de a sta în gândurile tale, ci este vorba de a crede pur și simplu, de a simți mai mult decât gândești. Lasă capul mai moale și pune sufletul mai mult, îmi vine să zic. Și folosește fiecare clipă, tot timpul pe care îl ai alături de persoana asta și hrăniți această relație pentru că este o relație frumoasă. Sau conexiunea dintre voi cel puțin este una frumoasă. Dragii mei, foarte frumoase mesajele pentru voi. Avem aici și cavalerul de monede care vine și spune următorul mesaj. Încet, dar sigur vei ajunge departe. Aș spune încet, dar sigur, făcând acest proces despre care vorbeam, când vorbim, atenție, vreau să fac o mică paranteză, când vorbim despre două persoane, ambele persoane trebuie să facă același lucru. Nu avem cum să evoluăm ca relație în doi dacă doar unul singur face treaba. Vreau să rămână foarte clar. Pentru că dacă celălalt nu are aceeași dinamică să muncească la fel ca și tine, aici cavalerul de monede ne indică și faptul că ne indică o acțiune ca și cum arată-i drumul celuilalt să intre în acest proces ca să puteți să ajungeți undeva cu această relație, să ajungeți acolo unde vă doriți, bineînțeles, că aici e vorba despre iubire. Încet, dar sigur veți ajunge departe. Nu uitați, lăsați capul mai moale și fiți mai încrezători. Hai să vedem îngerii iubirii, că tot numai despre iubire am vorbit aici la voi. Foarte interesant. Pentru alții dintre voi, atenție mare, dacă nu e vorba despre iubire aici, mesajele sunt următoare. În momentul de față, în luna februarie, sau ce a mai rămas din această lună, probabil că va mai fi încă o perioadă în care tu te vei simți impotent într-un fel sau altul. Se întâmplă ceva, nu știu dacă e vorba despre partea financiară, poate fi și asta. De ce nu? Aici există o mare constrângere, o mare preocupare mentală pentru unii dintre voi. Și aici, din nou, vorbim despre încredere. Crede că lucrurile se vor schimba. Dar aici nu e vorba despre asta să pierzi timpul, atenție mare pentru cei care sunteți așa, căzuți, pentru că pentru mine această carte de condiționare reprezintă optul de spade, care este o buclă mentală pe negativ în care eu nu mai am niciun fel de speranță și încredere în absolut nimic din această viață. Dacă ai trecut printr-o perioadă urâtă în ultimile luni și încă ești în această stare, aici este momentul, nu neapărat să ieși, este momentul să pui punct acelor gânduri, da? Și să începi să nu stai pe loc, să pui mâna de unde ai, de unde n-ai, forță în tine, scoate-o, crede în tine și nu sta să pierzi timpul. Pune mâna și fă ceva, pentru că aici este vorba despre a intra în competiție, 5 de bâte, da? 5 de bâte este și cartea competiției, în cazul în care vorbim aici de un job sau de faptul că n-ai un job, de exemplu, aici vorba despre ok. Intru în competiție, mă duc, încep să pun CV-uri, nu știu, și 7 de monede este cartea care ne poate vorbi despre cursuri. Poate fi. Poate ai nevoie de anumite, nu știu, dar acum, eu vorbesc aici, în Spania, se pot face cursuri gratuite, de exemplu,
Nu știu cum e în România, nu știu cum e în alte țări, dar e posibil aici să putem să vorbim despre cursuri sau cel puțin o investiție. 7 de monede este și cartea investițiilor. Într-un fel sau altul e posibil să ai nevoie să investești un pic în tine, în ceea ce privește un curs de specializare, ca să poți să intri în acea competiție. Pentru că aici avem 9 de monede care ne arată faptul că vei culege roade de succes. Este vorba de a nu pierde timpul, de a nu sta pe loc. Și această carte, nu neapărat că ne vorbește despre iubire, în tarot, doiul de cupe, de exemplu, este acest card. Sau îndrăgostiți, mi indiferent, fiecare carte mi este îmi dă aceeași interpretare în ceea ce privește locul de muncă, de exemplu. Poate vorbi despre o asociere sau poate vorbi despre un nou contract de muncă. Da? Așadar, dragii mei, nu pierdeți timpul, da? Cam asta e. Avem eliberează-te. Unii dintre voi trebuie neapărat să vă eliberați de gândurile astea de coșmar, de ceva anume. Hai să vedem mai departe. Cred că am luat cărțile invers, da? Merită să aștepți. Deci aici este pentru unii dintre voi, cei cu iubirea, aici timpul trebuie lăsat să își spună cuvântul în ceea ce privește creșterea, conexiunii între voi sau trecerea acestei relații la un alt nivel. Da? Pentru ceilalți, timpul este important să nu-l pierdeți. Merită să aștepți, nu vrea să spună să stai degeaba. Eliberează-te, fă ceea ce am zis, investește în tine în alt curs dacă ai nevoie, intră în competiție ca să poți să începi să zburzi din nou, îmi vine să spun, da? Să poți să fii tu cel care decide în ce direcție se duce și apoi e ca și cum dă-ți timp. Dă-ți timp să se întâmple aceste lucruri. Nu se pot întâmpla de pe o zi pe alta, în niciun caz. Un curs nu se face în 2 ore, o competiție nu se câștigă într-o oră, deci aici vorbim despre nevoia de a respecta timpul într-un fel sau altul. Și avem sare și piper pentru voi, cei cu iubirea, indiferent că aveți sau nu o relație, chiar dacă aveți o problemă în relație aici, aveți nevoie să vă eliberați de anumite lucruri în ceea ce privește relația voastră. Dacă sunteți într-un triunghi amoros sau dacă voi sunteți într-o relație și nu vă iubiți partenerul, iubiți pe altcineva din exterior, aici scoate din capul tău acea persoană, pentru că te condiționează în ce fel tu te cerți acasă cu partenerul de viață pentru că mintea ta stă la cealaltă persoană. Și nu e despre asta. Este vorba despre a pune sare și piper în relația ta. Dacă încă ești în relația asta, ce cauți în relația asta dacă tu ești îndrăgostit de altcineva? Du-te, divorțează, separă-te, fă ceva. Nu ai ce să cauți aici într-o căsnicie sau într-o relație, fiind cu gândul în altă parte, având pe altcineva, n-ai ce să faci, da? Învățați să vă cunoașteți unul pe altul, ne spun aceste cărți la capătul lor. Pentru cei care sunteți într-o relație și sunteți îndrăgostiți de altcineva din exterior sau partenerul vostru îndrăgostit, acum nu știu ce să vă zic, dragii mei, pentru că se poate citi viceversa, voi știți, mare grijă, pentru că aici mai bine divorțați dacă nu vă mai iubiți partenerul și toată lumea fericită, da? E mare chinuială să stai n-ai cum, nu există respect față de cealaltă persoană cu care ești în casă. Și mă uit în ochii tăi și îți spun, dacă ai un amant sau o amantă, mare atenție, dacă doar tu ești îndrăgostită de acea persoană din exterior, ai o mare problemă, du-te la psiholog.
Ori te eliberezi de persoana asta și zici, dar dacă nu poți singur, du-te la terapie. Dacă tu nu-ți mai suporți partenerul și nu mai vrei să investești în relația ta și te-ai săturat și nu mai crezi că o să mai faceți ceva în relație, aici ni se spune că merită să aștepți și că trebuie să puneți sare și piper, tu doar trebuie să te eliberezi de celălalt, da? Și să-ți cunoști cu adevărat partenerul sau să vă cunoașteți unul pe celălalt. Dar asta doar pentru cei care doar voi sunteți îndrăgostiți de cealaltă persoană și cealaltă persoană de voi nu. Cu toate că aici poate să existe varianta pentru unii dintre voi să fiți îndrăgostiți amândoi, dar există condiționări din exterior între voi. Dar acum, eu nu vreau să intru, că nu facem aici terapie și nu facem psihologie, eu nu sunt psiholog. Singurul lucru pe care încerc să-l accentuez pentru cei care aveți o relație sau sunteți căsătoriți, aceste cărți ne spun că voi nu i-ați dat șansa partenerului actual sau partenerului vostru nici să vă cunoască și nici să-l cunoașteți. Și de-aia probabil v-ați îndrăgostit de cineva din afara căsniciei. Și aici este vorba despre nedreptate. Cu litere mari. Nedreptate față de celălalt. Ori te eliberezi din această relație romantică care o ai în exterior, ori divorțezi și te duci cu cealaltă persoană. Da. Deci, pentru că aici avem mesaje de hrănire. Ce hrănești? Ce hrănești? Îți hrănești capul doar la celălalt de care ești îndrăgostit? Dar totuși ai o relație? Ești măritată? Ești însurat? De cineva trebuie să te desparți aici. Pentru că nu este necorect. Pentru ceilalți care voi poate sunteți singuri și sunteți într-o relație cu cineva căsătorit, pentru că aici avem condiționări, sunt frâne, nu sunteți ok, nu puteți să fiți împreună. Poate voi sunteți cei care sunteți amanții, să zicem așa. Vi se spune că merită să așteptați până când celălalt va face, probabil, eforturi să-și rezolve problema. Să-și rezolve problema, știu, poate sună prea rece și pragmatic. Fiecare dintre noi știm ce trăim în căsnicia noastră. Acum nu trebuie să, din nou, insist, nu trebuie să facem psihologie. Da? Fiecare știe ce trăiește în relația lui, ce vrea pe mai departe în viața lui și așa mai departe. Eu nu pot să zic altceva decât că aici cineva trebuie să aștepte ca unul dintre ei să se elibereze și între timp să învețe să se cunoască unul pe celălalt, să vadă cât de mult coincid dorințele, să-și rezolve problemele astea de comunicare sau de râcâială între ei, da? Sau poate este ceea ce vă dă vouă sare și piper, dar micile prostii cu care ne certăm și ne contrăm sunt cele care provoacă, în cele mai multe dintre cazuri, provoacă foarte multă tensiune între parteneri. Cu timpul, da? La început poate e frumos, așa, să ne înțepăm unul pe celălalt, dar cu timpul nu mai e atât de să zicem, de funny, nu? Ok, hai să vedem, trecem mai departe. Wow, nu știu de ce m-a luat valul așa tare, că pentru că mesajele sunt foarte clare, de aia m-a luat valul, cred că. Oceanul,
avem aici oceanul pentru unii dintre voi, distanțe și călătorii. Poate că este o perioadă și de distanțe. Ori voi trebuie să călătoriți, ori celălalt trebuie să călătorească. Aici există o perioadă de distanță. Poate ultima jumătate a lunii februarie este, condiționarea este din cauza distanței, sunteți la distanță. Cei care aveți probleme în căsnicie sau sunteți îndrăgostiți de o persoană din exterior, poate că cel mai bun lucru ar fi o distanță între voi doi. Nu vorbim neapărat de despărțire, ci poate că ar trebui fiecare trebuie să stați departe unul de celălalt ca să începeți să gândiți, dar mai mult de atât nu să gândiți, să simțiți, pentru că avem apă aici, oceanul, da? Și aici avem simțire. Trebuie neapărat să te reconectezi cu emoțiile ca să vezi, să simți și să înțelegi de ce. De ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat, ce e bine să faci pe mai departe. Da. Avem broasca țestoasă care ne vorbește despre lentoare și protecție. Da, lucrurile poate nu or să avanseze atât de repede pe cât poate unii dintre voi vă doriți. Timpul are de văzut în această zodie. Da, distanța și timpul. Îmi vine să spun să nu te protejezi în spatele timpului. Nu să te protejezi, să nu te ascunzi. Ca și cum să pui scuză timpul. N-am timp niciodată să mă ocup de, nu știu, uite, să hrănesc relația cu partenerul de viață. N-am timp să îmi cunosc partenerul. Nu știu, habar n-am, fiecare dintre voi știți ce trăiți și ce simțiți. Și avem balena, tot despre apă vorbim și toate trei cărțile ne vorbesc despre apă, sentimente, da? Și oceanul și broasca țestoasă, pentru că există broaște țestoase și cel puțin asta de aici este desenată în apă. Da, nu se vede că sunt cărțile obscure, n-am ce să fac, dar eu le văd, trebuie să credeți ce vă zic. Și balena care ne spune că este gardiana, sau nu gardiana, gardianul. Da, gardianul înțelepciunii. Ești o persoană foarte înțeleaptă, pierdută în emoții sau pierdută în ultima perioadă. Te-ai pierdut undeva și poate nu-ți mai găsești această înțelepciune. Nu e pentru toată lumea acest mesaj, da? Cei care sunteți cu picioarele pe pământ aici, în care știți că trebuie să investiți, trebuie să faceți modificări și voi la comportamentul vostru, aceștia dintre voi care sunteți în acest proces, nu cred că e pentru voi. Voi știți că sunteți înțelepți și știți ce să faceți cu înțelepciunea. Ideea este că aici mesajele astea sunt pentru cei care sunt pierduți și nu se mai recunosc pe ei și nu se mai înțeleg, nu își mai găsesc îmi vine să zic că nu-și mai găsesc locul în viața lor, ca și cum nu se mai înțeleg nici ei pe ei. Pentru voi, da, este necesar să vă distanțați de tot, și de partenerul de viață, de exemplu, și de cealaltă persoană de care ești îndrăgostită, ca tu să poți să nu mai pune scuza timpul. Nu, n-am timp să plec singur în vacanță, de exemplu, sau mă rog să-mi iau 2 zile libere pentru mine, doar eu, ca să stau să rumeg, să plâng, să văd, ce, Doamne iartă-mă, unde sunt pierdut, să văd ce fac, cum să mă întorc înapoi la mine, da? Nu mai pune scuza cu timpul. E nevoie de distanță pentru voi. Avem, uite, avem și pământ, avem copacul. Copacul ne vorbește despre stabilitate și creștere. Copacul, dacă nu îl uzi și dacă nu îl îngrijești și nu iei acele frunze care cad, după cum am zis mai devreme, nu va da fruct
Deci toate mesajele merg către același loc. Dragi vărsători, pentru cei care sunteți aici cu problema asta, ascultați etalarea asta până când vă intră odată în cap că trebuie să vă distanțați și să faceți ceva. Veți ajunge, veți putea ieși din situația asta, dar trebuie să faceți eforturi. Aici e vorba despre, în loc să fac eforturi, sunt pe contră, nu-mi convine nimic, poate fi 5 de băte, cartea tensiunii, da? Nu-mi convine nimic, nici aia și nici aia, dar tot nu fac nimic. Tot nu investesc, tot nu hrănesc, tot nu... Na. Meriți zahăr, nu sare. Da, asta, toți merităm dulceață în viața noastră. Gândește înainte de a judeca. Foarte interesant vine mesajul. Gândește înainte de a judeca. Pentru cei care sunteți în această poveste de aveți o căsnicie și sunteți îndrăgostiți de altcineva din exterior, pentru voi mesajele sunt, în primul și în primul rând, să vă distanțați de tot, tot. Să stați o perioadă cu voi, ca să vă puteți reconecta din nou cu propria înțelepciune, nu cu ceea ce zice unul și altul, nu cu ceea ce te contrazici tu singur în tine, da? Deci aici e clar că trebuie să înțelegi că meriți să fie viața ta dulce, dar aici e vorba despre în momentul în care ai ceva de zis, nu arăta cu degetul. Gândește înainte să vezi dacă persoana care arăți cu degetul către ea nu cumva are poate tu nu i-ai dat niciun fel de... Pentru că, uite, vezi, degetul meu arată către tine. Dacă tu judeci pe cineva, celelalte 3 degete sunt îndreptate către tine. Înainte să te judec pe tine, ar trebui să mă uit la mine de 3 ori mai mult. De-aia spun că, atenție mare, când judeci pe cineva, gândește dacă nu cumva îi pui în mult prea multe. Îl învinovățești de prea multe lucruri de câte are de fapt. De câte este vinovat, mă refer. Poate tu știi că meriți mai multă reciprocitate, mai multă iubire din partea acestei persoane, mai multă miere, nu știu, habar n-am, pentru că aici e vorba despre dulce. Poate tu ești convins aici, da? Aici e ca și cum povestea ta în mintea ta este următoarea. Sunt în contradicții, 5 de bâte, cu mine însumi, pentru că eu știu că merit să fiu iubit. Și aici îmi judec partenerul de viață pentru că el nu este iubitor sau nu mă iubește cum eu îmi doresc. Asta s-a întâmplat de m-a dus în exteriorul relației să îmi fac o amantă sau un amant, da? Poate fi povestea cuiva aici. O singură poveste în toată etalarea asta, da? Și aici ce ni se spune este ok. Normal că meriți iubire. Fiecare dintre noi merităm să fim tratați cum trebuie și cum ne dorim. Dar în momentul în care ne punem așa să ne gândim, da? Pe de-aia spun aici, eliberare de gândurile astea care te mențin într-o singură buclă pe degeaba, eliberare și distanță. Ca tu să-ți poți pune ordine în gânduri și a reuși să-ți aduci înțelepciunea înapoi, pentru că aici e posibil ca voi să nu mai fiți conștienți de un singur aspect.
De ce te-ai însurat cu respectiva persoană? De ce te-ai măritat cu respectiva persoană? Care a fost motivul? Și care este motivul pentru care nu te-ai despărțit înainte să cazi în această îndrăgosteală în exterior? Da? Deci aici sunt multe întrebări pe care tu trebuie să le pui, începând cu de ce m-am măritat sau de ce m-am însurat. Care a fost motivul? Pentru că nu ne... Bine, unii dintre noi, da, într-adevăr, ne mărităm și ne însurăm așa, din inerție sau că trebuie, că ne zice mama și tata. Justiția. Justiția se apropie. Fii just, fii corect, divorțează dacă trebuie să divorțezi. Acceptă lucruri care poate nu-ți plac despre tine. Spune adevărul. Pune cărțile pe masă pentru a rezolva lucrurile. Justiția poate fi și un pact, poate fi orice. Depinde ce vrem să facem cu această energie a justiției. Vrem să ne facem dreptate, hai să zicem așa, cu forța, pentru că putem să facem și cu forța, da? Ajungem la o limită și zicem gata, până aici, la revedere, nu mă mai uit înapoi, divorțez și așa mai departe. Când avem un motiv să divorțăm pentru că relația noastră este una unde există violență și alte abuzuri, dragii mei, din punctul meu de vedere, nici măcar așa vreodată să accepte o femeie, sau mă rog, și invers, că sunt și bărbați abuzați, nu doar femei, niciodată nu acceptați abuzuri, nici emoționale și nici fizice și nici psihologice. Niciodată, oricât de greu credeți că vă va fi, nu este, hai să zicem așa, uman ca tu să, nu că nu e uman, nu e corect față de tine ca persoană pe această planetă venită să stai să fii abuzat sau să fii un abuzator. Acum, nu mai, că astăzi nu știu ce am. Mă inspiră foarte mult să vorbesc despre chestii de genul ăsta, această etalare. Nu divorța doar pentru că nu mai poți de îndrăgostit în afară. Întâi îndepărtează-te tu singur și vezi ce vrei cu adevărat. Pentru că aici ne zice că merită să aștepți și să-ți cunoști, să vă cunoașteți unul pe celălalt, tu și partenerul tău. Și să începeți să investiți în relația voastră, nu să stați așa, să vă îndrăgostiți în afara relației. La capătul cărților avem eliberează-te de vinovăție. Nu te ajută cu nimic să te simți vinovat dacă ești pe post de amant sau ești îndrăgostit de amant sau amantă, mă rog. Da? Nu te ajută cu nimic. Ce te ajută este să pui mâna să faci ceva, nu să stai, să pierzi timpul de pomană, plângându-ți de milă, vai de mine, în ce situație sunt, nu știu ce să fac, nu. Distanțează-te și vezi ce faci după aia. De moment ai nevoie doar de distanță. Vă recomand să vedeți etalarea asta de vreo 2-3 ori ca să luați fiecare mesaj în parte, să vedeți ce faceți cu el. Foarte profundă etalarea. Pentru cei care sunteți singuri, pentru cei singuri, de exemplu, aici cu persoana asta de care sunteți îndrăgostit, aici vorbim despre sentimentul de merituozitate, vine să spun. Pentru că și la voi este vorba despre vinovăție. Dacă tu ești singur și cealaltă persoană este într-o relație, probabil că te simți singur, că e ca și cum tu nu vrei să te simți, nu singur, te simți vinovat. Tu nu vrei să fii mărul discordiei sau cel care să rămână cu acel sentiment că a despărțit o casă. Asta este ceea ce observ aici și aici toate cărțile sunt ca și cum îți spun ok, poate că
Fiecare dintre noi am simțit același lucru dacă am fi în situația ta. Da. Încearcă să ieși din extrema asta, pentru că și vărsătorul e foarte extremist în gândire, am zis-o de la început. Dar dă-ți voie să primești acest dulce de la viață. Dacă viața ți-a scos acest om în cale, pentru că se întâmplă, dragii mei, câteodată să ne scoată în cale oameni care, din cine știe ce motiv, sunt căsătoriți, da? Nu, din cine știe ce motiv a trebuit să intre în viața ta, dar, între timp, s-au căsătorit. Și aici este vorba despre nu te mai judeca nici pe tine, nici viața, nici nu-i mai spune celuilalt de ce a trebuit să fii căsătorit. Pur și simplu, la voi e o chestiune de timp, pentru că aici justiția se apropie, ca și cum va avea loc un divorț, o despărțire. Nu pot să zic altceva. Da, nu știu, dacă este o etalare care a căzut bine unora dintre voi, dacă este o etalare care poate fi acceptată așa, într-un fel sau altul, psihologic vorbind, mesajele sunt care sunt, eu sunt doar cea care le pune în cuvinte. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!